Sarcina îți răstoarnă complet viața anterioară. Se pun multe întrebări, mai ales la primul copil. Îmi fac mare grijă dacă totul va merge bine și dacă eu pot face totul bine. Sunt îngrijorat și un pic de neliniștit pentru că nu știu la ce să mă aștept. Din prima zi am crezut că eu singură trebuie să organizez totul. Am citit mult și am aflat că nu mai sunt moașe multe la dispoziție, mai ales în zilele astea, și că este dificil să obții una potrivită. De aceea, ocupat cât de curând de acest lucru. Moașele sunt însoțitori importanți și persoane de contact pentru toți viitorii și noi părinți. Compania de asigurări de sănătate plătește de obicei costurile pentru serviciile dumneavoastră. Talul enumeră moașele care lucrează în Nürnberg. Moașa oferă cursuri, pregătire pentru naștere, cursuri de gimnastică în timpul sarcinii și cursuri de îngrijire a bebelușului. Dacă naști în Nürnberg, te duci ori la spital, ori naști acasă sau te duci la un centru de naștere. În spital, moașa este cea mai importantă persoană de contact. Ea va fi prezentă și responsabilă la naștere. În puerperiu, când femeia pleacă acasă, moașa va vizita la început zilnic mama și copilul, mai târziu doar în fiecare a doua zi și mai târziu o dată pe săptămână. Cele 3 clinici de maternitate din Nürnberg oferă de asemenea sprijin. Există clinica Nürnberg Süd pe Bresnauer Straße din Langwasser, pe care este conectată și o clinică de copii. Clinica Dea Conio Hallerwiesen din St. Johannes Mühlgasse, care este de asemenea atașată o clinică de copii. Spitalul St. Theresien, ceva mai familial, de pe Mommenstraße, lângă Gara de Nord-Est. Am împlinit 21 de ani, am al doilea copil. Mi-a fost, desigur, greu, pentru că nu era planificat. A însemnat o schimbare mare pentru mine, însă există o mulțime de oameni care ne pot ajuta potrivit. Primești sfaturi chiar și despre alăptare, ce include și acostarea și multe altele despre bebeluș. Pentru multe situații, există o gamă largă de oferte de ajutorul începând cu sarcina. Dacă aveți probleme de sănătate sau psihologice în situație de urgență financiară sau pur și simplu dacă aveți senzația că nu puteți face acest lucru pe cont propriu, Centrul de Coordinare a Ajutorului Timpuriu al orașului Nürnberg este prezent pentru dumneavoastră. COCI, pe scurt. De exemplu, avem moașe de familie, îngrijitori de familie sau chiar asistențe medicale pediatre care pot veni acasă și care vă ajută la ieșire din spital. Pentru un nou născut care plânge extrem de mult, avem specialiști bine instruiți. Există oferte speciale de ajutor pentru părinții foarte stresați. Centrele de consilier a sarcinii sunt de asemenea foarte importante, care susțin pe femeia gravidă foarte individual înainte și după naștere. COCI este gratuit pentru toate întrebările și poate fi accesat în mod anonim dacă doriți la numărul 0911 231 3333. Sprijinul timpuriu ajută pur și simplu să vă pregătiți de vreme pentru viață cu copil. Asta este în cele din urmă baza pentru a vă putea bucura de noua situație familială. Când s-a născut prima fiică Jade, eram încă foarte tineri și nu eram încă căsătoriți. După naștere ne-am întrebat unde ne putem îndrepta pentru a putea fi recunoscută paternitatea.
Noi am vrut să facem custodia cu drepturile egale. De aceea am avut nevoie de informații precise. Dacă copilul dumneavoastră este născut la Nürnberg sau dacă dumneavoastră ca cetățeancă din Nürnberg primiți un copil în străinătate, trebuie să înregistrați copilul după naștere. Biroul de evidență al registraturii primăriei din Nürnberg este locul potrivit pentru asigurarea paternității și primirea certificatului de naștere a copilului dumneavoastră. Biroul de evidență va ajuta la multe întrebări diferite. Contractați-l și asigurați-vă un termen la noi.